dacă poți. Da, stai să încerc. Hai că vine. Aha, da. Vine, mă. Vine? Hai să facem așa cu șapca, știi cum fac aia cu steagul când ajunge la... Eu când vreau să fluier, ha? Da. Hai, Cristi! Deci, bă, mă, ca să... Vezi? Oprește motorul. E intrat apă. Da, bă, la motor. Nu mi pornește. Da, am găsit. Nu mai pornește? Curată apa aici, de nu vreau făcut. Nu știu. Zâmbiți, vă rog. Mai fain aici. Vara e mai fain. Înverziți toți copaci. Mă lăgagiți gândul. Hai să vedem dacă tot și dacă îi pornește și după aia. Ha? Ok, pornit. Ia, dă-mi cheia. Ia acolo. Exact cum am acum și dar nu știam. Mai bune cheie. Multifuncționale. Multifuncționale. Băiat! Ască Dumnezeu! Uite-te, udă! Dezbracă-te, să suși hainele,